Ai ceva să le transmiți familiilor copiilor care au murit? Pentru ce-ți pare? N-am pus să dau timpul înapoi. Ora 15, bună ziua, începem jurnalul. Vlad Pascu, tânărul drogat care a ucis doi adolescenți în 2 mai și părinții lui au fost conduși la sediul DIICOT la audieri. Pascu a fost scos din arest și adus de la Constanța pentru a da declarații în dosarul de droguri în care este cercetat. De asemenea, mama acestuia este acuzată că ar fi încercat să șantajeze mai mulți martori din dosar. Cei de la crimă organizată au făcut percheziții și la cei care îl însoțeau pe Vlad Pascu la mare, dar și la individul suspectat că le livra drogurile. Colegul nostru, Cornel Chitucea, este la sediul central al DIICOT, acolo unde au loc și audierile. Bună ziua, Cornel, te rog să ne spui ce informații mai ai în aceste momente. Bună ziua, Gabi, bun găsit, doamnelor și domnilor. Este ora 15 și nici până acum Vlad Pascu și părinții lui nu au ieșit din sediul DIICOT. Se află în continuare în fața procurorilor și sunt audiați. Am văzut că au venit pe rând mama lui Vlad Pascu, apoi tatăl și într-un final fiul acestora, Vlad Pascu, care vă reamintesc că a fost adus de la Constanța direct aici la sediul central DIICOT, unde este, vă spuneam, audiat. E foarte important de precizat că Vlad Pascu a spus și câteva cuvinte în momentul în care a ieșit din mașină. Citez: îmi pare rău pentru ce am făcut, nu pot da timpul înapoi. Am încheiat citatul. Așadar, Vlad Pascu a vorbit puțin cu jurnaliștii, părea afectat, însă în continuare este audiat de către procurori. E important de precizat că pe lângă familie, aici la DIICOT se află și prietenul lui Vlad Pascu, cei care ar fi fost alături de el în ziua în care a avut loc tragedia de la 2 mai. Doi dintre aceștia ar fi fost chiar împreună cu ei în momentul în care a consumat substanțele interzise, iar ulterior a urcat la volan și știm cu toții, din păcate, au omorât doi tineri. E important de precizat că nu se știe dacă Vlad Pascu și familia lui, mai exact el și mama, vor ieși sau nu cu cătușele la mâini, pentru că sunt șanse foarte mari ca Vlad Pascu să își păstreze, bineînțeles, cătușele. Știm că el este reținut în aceste momente, dar e vorba de mamă, pentru că ea este suspectată de autorități că ar fi încercat să facă infracțiuni contra înfăptuirii justiției, mai exact ar fi șantajat pe doi martori cheie din această anchetă să își schimbe mărturiile potrivit unor surse, așadar încă așteptăm să vedem ce va spune mama lui Vlad Pascu și, mai important decât atât, dacă va fi sau nu reținută după aceste audieri maraton, pentru că vedem, sunt de ore bune în fața procurorilor de aici, de la DIICOT. Urmărim subiectul și cu siguranță vom reveni cu mai multe detalii în jurnalele următoare. Mulțumesc, Cornel. Rămâne de văzut dacă și părinții lui Vlad Pascu vor fi reținuți. Între timp a apărut și prima reacție din partea familiilor distruse de Vlad Pascu, după ce au aflat că toată familia Beizadelei a fost adusă la DIICOT. Tatăl Robertei Dragomir, fata ucisă în 2 mai, spune că singurul lucru pe care l-ar vrea ar fi să îi aducă cineva copilul înapoi. În rest, legea să facă ceea ce trebuia să facă de mult, spune tatăl Robertei, care aduce însă aminte că adevărații vinovați de moartea copilului său sunt părinții lui Vlad Pascu și poliția, care nu și-a făcut datoria și l-a lăsat pe criminal să umble drogat cu mașina. Și dezbatem în continuare acest subiect cu Vlad Hosu, avocat specializat în drept penal, aflat în legătură telefonică directă cu noi. Bună ziua, domnule avocat!
Încercăm să facem această legătură. Până atunci vă reamintesc în aceste momente de câteva ore bune din în cursul acestei dimineți. Familia Pascu este la DIICOT. Este momentul în care Vlad Pascu este din nou audiat. A dat prima declarație astăzi în fața jurnaliștilor, iar acesta a spus că îi pare rău pentru tot ce s-a întâmplat și că ar vrea să dea timpul înapoi, dar nu poate acest lucru. Pe de altă parte, mama lui Vlad Pascu și ea în continuare audiată, adusă în această dimineață la sediul central al DIICOT, pentru că am văzut procurorii au suspiciuni în privința faptului că ar fi încercat să influențeze martorii din dosar astfel încât să obțină declarații favorabile pentru fiul ei, Vlad Pascu, și asta cel mai probabil pentru a-i mai oferi circumstanțe atenuante. Suntem în continuare în legătură directă cu Vlad Hosu, avocat. Bună ziua! Bun, încercăm să refacem această legătură. Până atunci vedem că unul dintre prietenii lui Vlad Pascu, care îi furniza și droguri, a fost și el dus la DIICOT după ce azi noapte în Spitalul Floreasca a mers acolo și a căutat pastile. Practic vedem că s-a lăudat și pe rețelele de socializare cu isprava lui. Nu știa că în câteva ore avea să fie luat de procurorii de la crimă organizată. M-am strehurat în Spitalul Floreasca, bam, 1-3-1-2. Ți înțeles. Ce medicamente fur și de aici la această oare? Individul, drogat și beat, după cum se laudă chiar el, nu a găsit pastilele pe care le căuta, dar a plecat cu două sticle de soluții perfuzabile. Nu știa că în doar câteva ore avea să fie săltat de către polițiștii de la crimă organizată. Același adolescent a fost și printre cei care l-au însoțit pe Vlad Pascu în escapada din Vama Veche, unde Pascu a ucis doi oameni. Ba, cele două beizadele s-au și filmat într-un club înainte de accident.